Vă salut, dragi prieteni, bine v-am găsit sau regăsit la un vlog. Tot din Parcul Sticlăriei. Al patrulea vlog sau al cincilea vlog, nu mai știu. Din Parcul Sticlăriei. Cobor așa mai în viteză scările astea. Nu știu de ce. Așa. Și astăzi vreau să vorbim despre un alt subiect. Și pe acesta l-am găsit un pic cam greu. Bine, aseară l-am găsit. E vorba despre TikTok. Despre un user mai degrabă. Este vorba despre singurul șofer de autobuz STB din București care face TikTok. Da, și eu acum o să vorbim despre el. Numele lui este Gabriel Dogaru. Așa, are vârsta între 45 și 50 de ani. Și pe TikTok l-am găsit sub username-ul Dogaru Gabriel 45. Cu Aron, bineînțeles, în față. Bine, are și canalul YouTube cu Gabriel Dogaru, bineînțeles, dar asta nu mă interesează. Pentru că pe canalul ăla de YouTube, practic, ce-a filmat pe TikTok a postat și pe canalul ăla de YouTube, aici pe videoclipuri, da? Nu contează. Da. Și, ca să știți, este șofer pe autobuzul autocar Kent C, Kent C, de 12 metri, 18 tone, de pe linia 336. Numărul de identificare autobuzului este 6423, numărul este B423 STB, autobuzul care îl conduce. Da, și el nu știa că va ajunge șofer pe autobuz. Și chiar îi place să fie șofer pe autobuz. Și acum aici o să vedeți un videoclip de a lui de pe TikTok, unul singur. Ca să nu ziceți că-s rău și că nu vă arăt cum arată el, da? Bine, am fost și ingenios în thumbnail că am pus o poză cu el și cu autobuzul. Un autobuz la nimerală, nu e chiar autobuzul lui. Da? Și acum vedeți aici și eu o poză cu autobuzul lui 336 ca să nu vă păcălesc. Da? Și vedeți aici Parcul Sticlăriei. Da, și este și din descrierea de pe TikTok, vedem că scrie șofer profesionist, atenție, profesionist de autobuz, în București, România, bineînțeles, s-a născut în București, România, trăiește în București, România, conduce, bineînțeles, în București, România, acolo avem o ceară, da, și șofer pe autobuz autocar, bineînțeles. Bine, e șofer pe 36, dar mai e și pe alte linii. Dar, în principal, e pe traseul lui 336. Dar, dacă vrei să-l vedeți, îl vedeți pe traseul lui 336. El se scoală dimineața, se trezește dimineața pe la 3 dimineața, bineînțeles. La 4 ajunge în depou, la autobaza militară, în caz că nu știți, da? Da, vedeți, e apă înghețată, da? Așa, ajunge acolo. Își primește actele autobuzului, urcă în autobuz, își bea cafeaua fix lângă autobuzul pe care îl conduce zilnic, da? Și chiar a apărut la știri. A apărut la un reportaj la Antena 1 și, da, și dacă nu mă înșel, a apărut și la Canal D cu șoferul TikToker de autobuz, da? Și asta a apărut în luna a 7-a anului 2021. Pe nu știu cât, a 7-a 2021. Da. Și primul său videoclip a fost încărcat pe, mai exact, pe 25-a 7-a 2021. Și primul său videoclip a fost unul în care a filmat un foc care arde. Nu știu dacă a fost făcut la un grătar ceva, dar da. Și să stăm un pic aici, să admirăm un pic lacul ăsta foarte înghețat, bineînțeles. Da. Și cam asta a fost și despre Dogaru Gabriel, șoferul profesionist de autobuz, da? E genul meu preferat de șofer de autobuz care șofează zilnic. Chiar vă învață unele chestii importante. Nu știu ce a căzut acolo, dar vă învață și chestii utile. Da. Se filmează și cu, nu știu ce s-a auzit, dar se filmează și prin autobuzul său, vă învață și chestii utile, da, astea. Și da,
E un șofer foarte bun. Îl ador. Chiar îl urmăresc. Are vreo 60, are aproape 60 de followeri și 1.400.000 de urmăritori, cred. Nu de urmăritori, de aprecieri. Nu prea știu. Da? Dar e un șofer pe care, nu știu, aș vrea să fac o colaborare cu el, să-mi prezinte mai detaliat autobuzul său, să vă arăt și, nu știu ce se aude, se aude, cred că, pietrele astea care ajung pe lac, da? Să vi-l prezint mai detaliu, dar, da, deci îl găsiți pe TikTok, cred că o să vă las și un link în descriere, dacă vreți să-i dați un follow pe TikTok, da? Nu știu dacă are Facebook, nu știu dacă are Instagram, eu Instagram nu știu să-l folosesc pentru că n-am Instagram. Așa, uitați. Ce-a mers pe iatra asta, nu știu dacă ați văzut-o, da? Da, eu știu doar că are o pagină de YouTube, un canal de YouTube, care are vreo 14 videoclipuri de pe TikTok. Așa, și... Da. Și canalul ăsta de TikTok, da. Și chiar... E un șofer de treabă, e bun. E tot ce trebuie, da. Deci... Asta e, trebuia să fac și videoclipul ăsta ca să știți care este singurul șofer de autobuz care face și TikTok, bineînțeles, și e și de treabă așa, așa. Face și farse cu dispecera, dar încolo am fost, mergem pe aici. În Brașov au înființat a doua linie care merge din Brașov până în Poiana Brașov. Este vorba despre linia 100 care pornește din Gara Brașov, de pe peronul 1, da, al stației, stației de acolo, că sunt mai multe peroane la stația aia, de la gara, și te duce până la Poiana Brașov, mai exact până la telecabina Canzel, telecabina de la, nu, telecabina și telegondola de la Pârtia, Poienii Brașov, de acolo. Deci mai merge vreo 2-3 stații de la Poiana Brașov, de la capătul lui 20 până la pârtia aia de acolo, din capăt, unde întoarce. Acolo întoarce și 60-ul, deci prima linie ar fi, nu care duce din Poiana Brașov la telecabine sau telegondolă, nu. Vorbesc de autobuz care duce din Brașov până în Poiana. Da. Și e, prima linie este 20-ul care duce din Brașov până în Poiana. Și dacă vreți să ajungeți până la autobusul 20 de la gara, trebuia să faceți două schimbări de la gara până în Poiana, adică autobusul 4 și autobusul 20. E acum direct de pe peronul gării, direct pe pârtie. Deci, da, și acum încă este lume, e bine. Bine, acum e și ora 4 fix. Nu mi-am luat brățara, că am lăsat-o la încărcat. Că de acolo se vă arătam ca data trecută. Da. Și da, ia uitați-vă cu arată apa aici. Jos este efectiv gheață pe jos. Deci jos este gheață. Aici o să încheiu acest videoclip, așa că eu vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați, vă amunați, subscribe, like și ne vedem la următorul vlog sau videoclip. Pe acest canal de YouTube, tot pe acesta, cum v-am obișnuit, așa că ciao, pa!